Există lucruri pe care oamenii le beau, nu pentru că sunt bune, ci pentru că sunt singurele disponibile. Și există locuri și epoci în care standardele de calitate ale unei băuturi sunt definite nu de gust sau de rețetă, ci de preț și de accesibilitate. România comunistă a fost unul dintre acele locuri, iar deceniile anilor 70 și 80 au produs o gamă de alcooluri, al căror singur merit comun era că exista. Astăzi vorbim despre cel mai prost și cel mai ieftin alcool din epoca socialistă românească. De la vinul în pungi, la rachiul de tescovină care mirosea a butoi nespălat. De la berea care se găsea numai dacă știai pe cine, până la o invenție numită țuica de pufoaică, despre care vă avertizez din start că nu e pentru cei cu stomacul sensibil. Rămâneți până la capăt. Există un detaliu la final pe care cu siguranță nu-l știați și care o să vă facă să apreciați altfel paharul din mână. Abonați-vă la Era mai bine înainte, pentru că poveștile astea nu se povestesc la televiziune. Spornim cu contextul că fără el nu înțelegi nimic. Se bea mult în România comunistă. Se bea acasă, se bea la serviciu, se bea la cârciumă, se bea pe băncile din față blocurilor. La o adică, nici nu prea aveai altceva de făcut. Beai din obișnuință, de fericire, de supărare, cu motiv sau fără. Beai să uiți că trăiești într-o lume cu cozi la pâine și cu caloriferele reci. Beai pentru că distracțiile alternative erau puține și controlate și pentru că paharul de la colțul blocului era unul dintre puținele locuri în care puteai vorbi sincer cu un prieten, fără teama că te aude cineva nepotrivit. Consumul de alcool crescuse în toate statele socialiste, până acolo încât Gorbaciov a lansat în URSS o campanie anti-alcool la jumătatea anilor 80, interzicând vânzarea băuturilor în anumite ore și limitând producția. La noi campania a existat și ea, dar mai discret, postere moralizatoare în fabrici, vânzare de băuturi numai în anumite intervale orare, discursuri despre omul nou care nu se îmbată. Publicul țintă era muncitorul din fabrică, care era în același timp victim și cauză a accidentelor de muncă provocate de alcool. Ceaușescu a interzis importurile de băuturi alcoolice, cu câteva excepții de vin cubanez, cu care nu prea știai ce să faci, și, ocazional, câte o vodcă sau o sticlă de whisky adusă de cineva din afară, care valora cât un salariu. Ce rămânea era producția internă. Și producția internă, ca orice altceva în economia socialistă, era distribuită după principii care nu aveau mult de a face cu cererea și cu gustul publicului. Rachiul de tescovină, sau boasca, cum îi se spunea, era regele băuturilor ieftine din România comunistă. Tescovina e ceea ce rămâne după ce stoarci strugurii pentru vin, coaja, semințele, resturile de pulpă. Din această tescovină, prin fermentare și distilare, se obținea un rachiu care nu mirosea a nimic plăcut. Mirosea a mucegai și a butoi nespălat. Și asta nu e o descriere poetică, ci una literală. Calitatea era consecventă, proastă, consistentă, proastă, accesibilă. Da, era ieftină și se găsea. Se consuma în special înainte de mese, cu teoria că deschide apetitul. Teoria era, medicamentos vorbind, falsă. Un șot de tărie pe stomacul gol produce o mică hemoragie în mucoasa gastrică, pe care corpul încearcă să o compenseze mâncând. Nu e apetit deschis, e un reflex de protecție. Dar asta nu împiedica nimeni să bea rachiul de boască înainte de masă. Era ieftin, era tare și era ceea ce era, vinul. Sau ceea ce se vindea sub acea denumire. Vinul din România comunistă venea în mai multe categorii și nu toate merită același tratament. Existau vinuri bune, Codnar din Moldova, Murfatlar din Dobrogea, Feteasca de Târnave din Ardeal, produse de fabricile de vinuri de stat, care ajungeau în parte la export și în parte în magazinele speciale. Vinul bun se exporta sau se vindea contravalută. Ce rămânea pentru consumul popular nu era același lucru. Vinul de masă, cel obișnuit, cel al omului de rând din Ploiești sau din Craiova sau din Bacău,
Venea în sticle cu etichete modest decorate și cu un conținut care varia considerabil în funcție de recoltă și de sortiment. Strugurii Isabela, vinsoasă în unele zone, soiuri hibride, interzise în multe țări occidentale pentru că produc alcooluri secundare care nu sunt bune pentru sănătate, dădeau vinuri cu un gust specific, recunoscibil imediat de cei care le-au băut, mai dulce, mai plat, cu o amprentă caracteristică pe cerul gurii. Nimeni nu se plângea tare, pentru că alternativa era să nu bei deloc. Bateria de vin, sticla de 1 litru sau de 2 litri, cumpărată de la alimentară sau de la cooperativa de consum, era unitatea de măsură a consumului popular. Se bea cu sifon, pentru că vinul singur era uneori prea greu sau prea slab și trebuia diluat. Spritzul, vin cu apă gazoasă, înainte să devină o băutură cu nume italian și cu felii de portocale, era în România comunistă o practică de economisire a unei băuturi insuficiente sau de ameliorare a uneia proaste. Vinul de casă, cel făcut din via proprie, din strugurii din grădina de la marginea orașului sau din butucii moșteniți de la un bunic la sat, era altă categorie. Nu era reglementat, nu era controlat, nu era impozitat dacă nu îl comercializai. Puteai produce pentru consum propriu. Și mulți produceau, cu cazane improvizate, cu rețete transmise oral, cu o chimie domestică empirică, ale cărei rezultate variau enorm. Vinul de casă putea fi extraordinar. Un fetească neagră bătrân dintr-un butoi de stejar de 50 de ani. Sau putea fi un oțet îndulcit, care fermentase prost și care te lăsa cu o durere de cap memorabilă. Berea. Subiectul care necesită o clarificare imediată. Berea nu se găsea la fel de ușor ca vinul sau rachiul în România comunistă. Berea era o băutură urbană, prezentă prin braserii și restaurante, dar mai rar prin magazinele alimentare obișnuite. Nu se vindea la alimentarea de cartier, sau dacă se vindea, stocul dispărea rapid. Naveta de bere, 20 și 4 de sticle, cumpărate cu naveta înapoi, era o achiziție care implica fie o coadă, fie o relație cu cineva care știa pe cineva de la depozit. Berile principale din epoca comunistă, Azuga din județul Prahova, Ciuc din Harghita, Timișoreana din Timișoara, Ursus din Cluj, Bragadiru din București, fiecare cu o rețetă, cu o tradiție, cu un gust specific, pe care consumatorii fideli îl știau și îl căutau. Calitatea berilor românești nu era neglijabilă tehnic. Berile de Ciuc sau Ursus erau apreciate și în comparație cu standarde europene ale vremii. Dar disponibilitatea era problema. Știai că există Ciuc, dar nu știai dacă o găsești azi la restaurantul de la colțul blocului. Berea care era mereu disponibilă, cea mai ieftină, cea mai populară, cea pe care o găseai în orice cârciumă sau bufet de cartier, era în general vrac, la halbă, neambalată, trasă dintr-un butoiaș sau dintr-un furtun. Niciun brand, nicio etichetă, niciun certificat de calitate verificabil la fața locului. Era rece sau nu, după cum îți mergea norocul. Era limpede sau nu, după cum fusese ziua. Era bere sau ceva care seamănă aproximativ cu berea, depindea de furnizor. Spiritul alimentar. Nu vorbim de spiritul denaturat, cel folosit la curățat suprafețe, cu mirosuri adiționale care să-l facă imbauabil. Vorbim de alcool alimentar pur sau aproape pur, vândut oficial în farmacii sau mai ales pe piața neagră. Se dilua cu apă și cu arome artificiale de cireșe sau de fragi și devenea un surogat de lichior, care nu era periculos dacă alcoolul era de calitate. Devenea periculos, și mulți au pățit, dacă alcoolul nu era pur și conținea alcool de fuzel sau, în cazuri extreme, metanol. Nu existau statistici publice despre orbiri sau decese provocate de alcool adulterat în România comunistă. Sistemul nu producea statistici nefavorabile, dar cei care au trăit acele decenii știu că se întâmpla. Secărica, un fel de vodcă românească, alcool de fermentație de cereale sau de cartofi,
neutralizat și uneori aromatizat. Se găsea în sticle cu etichete modeste și cu un preț mic. Nu era bună în sensul că ai găsi o interesantă sau complexă la gust. Era bună în sensul că era tare și ieftină și că dacă beam destulă, aveai senzația că ziua a trecut mai repede. Secărica era băutura muncitorului de la schimbul 2, consumată rapid în bufetul de lângă fabrică înainte sau după tura, sau dusă acasă într-o sticlă de plastic refolosită. Visinata, afinata, cornata. Categoria băuturilor de casă dulci, alcool de bază, fie rachiu de producție proprie, fie spirit diluat, fie orice altceva disponibil. Macerat cu fructe și îndulcit cu zahărul din rație. Vișinata era clasică. Vișine puse la macerat câteva luni, cu zahăr, strecurate, servite în pahare mici la ocazii. Afinata cu afine culese de la munte, cornata cu corcodușe sau cu alte fructe mai exotice găsite prin grădini. Aceste băuturi nu erau de calitate superioară în sensul tehnic, erau improvizații domestice din ce era la îndemână. Dar erau ale casei, aveau gustul fructelor din grădina familiei și în acel context aveau o valoare afectivă pe care niciun rachiu de boască de pe raft nu o putea egala. Și acum, la final, promisiunea din introducere, țuica de pufoaică. Numele vine de la pufoaică, haina groasă, matlasată, purtată de muncitorii de pe șantiere și de oamenii care lucrau afară iarna. Povestea ei, documentată în câteva surse și confirmată de mărturii orale din zona rurală, este următoarea. În situații de avarie absolută, când banii lipseau și când nicio altă sursă de alcool nu era disponibilă, unii oameni au recurs la o metodă pe care o descriem fără exagerare. Pufoaica se punea pe un băț lung, un arac, și se introducea într-o toaletă de curte. Se lăsa să absoarbă. Se scotea. Conținutul absorbit se punea la fiert împreună cu drojdie, zahăr, eventual arome de fructe sau siropuri. Se distilă. Rezultatul era consumat. Nu e o glumă. Nu e o legendă urbană. Este documentată în mai multe surse independente, inclusiv în mărturii directe din zone rurale din Moldova și din sudul Munteniei, din anii de maximă austeritate, 1983, 1984, 1985. Nu era o practică generalizată, era o practică extremă a celor ajunși la capătul oricărei alte opțiuni. Dar faptul că a existat spune ceva despre adâncimea sărăciei acelei perioade și despre inventivitatea umană în condiții de lipsă absolută. Cârciumile comuniste. Nu restaurantele, cârciumile. Există o distincție importantă. Restaurantul era o instituție formală, cu meniu scris, cu chelner în uniformă, cu prețuri fixate de stat și cu locuri rezervabile. Cârciumile, bufetele de cartier, birturile, locantele din mahalale erau altceva. Erau locul unde se bea rapid și ieftin, unde nu conta cu cine ești și de unde vii, unde conversația era sinceră, pentru că toată lumea era egal de obosită de aceeași zi. Cârciumile comuniste nu aveau meniu complex. Aveau bere la halbă sau la sticle, vin la pahar sau la sticlă, eventual o țuică sau un rachiu, și câteva feluri de mâncare simple. Cârnați prăjiți, mici, uneori o ciorbă. Atât. Era suficient. Cârciumarul, pirtar, cârciumarul, proprietarul care în comunism nu mai era proprietar, dar funcționa ca unul, era un personaj central al vieții de cartier. Știa pe toată lumea pe nume. Știa cine bea cât, cine e cu datorii, cine vine după tura de noapte și cine vine să fugă de nevastă. Era un soi de psiholog informal și un mediator social nerevendicat. Nu pentru că era special pregătit, ci pentru că poziția lui îi dădea o vedere de ansamblu pe care puțini alții o aveau. Băutura în spații publice în România comunistă era oficial tolerată și neoficial monitorizată. Securitatea era interesată de ceea ce se discuta la cârciumă, pentru că acolo se vorbea liber, cu garda jos. Un informator bun la cârciumă era mai valoros decât unul la birou, pentru că la cârciumă oamenii spuneau ce gândeau cu adevărat. Iar ce gândeau oamenii la cârciumă în anii 80
nu era, în general, în consens cu linia partidului. Palinca din Ardeal și Horinca din Maramureș. Acestea sunt categorii aparte față de tot ce am descris până acum. Nu pentru că nu existau în epoca comunistă, existau și se produceau intens, ci pentru că standardul lor era diferit. Palinca, distilată de 2 ori, din prune sau din alte fructe, cu minim 40 de grade, era o băutură cu tradiție profundă în nord-vestul României și în Ardeal. Se producea în gospodării, la cazanul sătesc comun, cu o rețetă transmisă din generație în generație. Nu pentru că statul permitea producția la scară mare, comercializarea era limitată, ci pentru că producția pentru consum propriu era tolerată. Palinca bună din Bihor sau din Sălaj sau din Maramureș nu era o băutură ieftină și proastă. Era o băutură simplă și corectă, cu gustul fructului din care era făcută, cu tăria și cu claritatea care vin din distilare dublă și din maturare atentă. Cel care știa de la cine să ia palinca, de la un moșneag cu cazan propriu, dintr-un sat de pe câmpia din Ardeal, dintr-un borcan fără etichetă păstrat la rece, bea altceva decât cel care lua rachiul de tescovină din alimentarea din Ploiești. Această diferență dintre palinca bună de casă și rachiul de boască de pe raft e diferența dintre ceea ce economia socialistă putea produce și ceea ce tradiția locală menținea în paralel cu sistemul. Sistemul producea uniformitate și calitate medie spre joasă. Tradiția producea excepții remarcabile pe care sistemul nu le putea captura și standardiza. Lichiorul de ouă și vinul spumos. Categorii ale ocaziilor speciale: Crăciunul, Revelionul, Paștele. Lichiorul de ouă, zahăr, rom sau esență de rom, lapte condensat, dacă găseai. Era o băutură de casă dulce și groasă, servită în paharele mici de la serviciul din vitrină, adusă pe tavă cu solemnitate. Nu era scump de făcut, dar era festiv în mod deliberat. O diferențiere vizibilă față de rachiul de zi cu zi. Vinul spumos, Zarea de Panciu, produs în județul Vrancea, sau alte variante de spumant românesc, apărea pe masă la miezul nopții de Revelion. Nu era șampanie, dar era cu bule și era festiv și încheia cu o minimă eleganță un an care în rest nu fusese elegant deloc. Zarea de Panciu merită menționată separat, pentru că e unul dintre puținele produse alcoolice ale epocii comuniste care a supraviețuit cu identitate păstrată. Panciu, un orășel din Vrancea, în zona subcarpatică a Moldovei, producea și produce vin spumant de pe la începutul secolului 20. Strugurii feteasca albă și Riesling din podgoriile de la Panciu dau un spumant cu aciditate bună și cu o finețe care nu depinde de epoca în care e produs. Zarea a existat în comunism ca produs de stat și există și azi ca produs privat. Cei care au băut-o atunci o recunosc imediat și acum, nu pentru că au uitat alternative mai bune, ci pentru că gustul e precis și inconfundabil. Alcoolul și controlul social. Un detaliu care de obicei nu apare în poveștile nostalgice. Statul socialist era interesat în același timp să vândă alcool, pentru că aducea bani la buget, și să limiteze consumul, pentru că generă probleme sociale și scădea productivitatea. Această schizofrenie politică, bani din alcool, dar probleme din alcool, a produs un sistem contradictorie. Fabrici de stat care produceau vin și rachiu la scară industrială și campanii moralizatoare care afișau postere cu muncitorul beat ca adversar al progresului socialist. Programul cincinal prevedea cantități de alcool produse și distribuite, la fel ca și cantitățile de tractoare sau de oțel. Era o marfă planificată, produsă conform normelor, distribuită conform planului. Calitatea nu era o variabilă, era standardizată. Prețul nu era negociat, era fixat. Și consumatorul nu alegea, lua ce era. În această logică, rachiul de tescovină nu era un accident sau o rușine. Era un produs planificat, aprobat, distribuit conform planului cincinal. Existența lui era prevăzută în statistici și în rapoarte.
Calitatea lui era pentru cei care o produseseră suficient de bună, pentru că standardul de comparație era un alt produs de calitate similară, nu ceva din afara sistemului. Și exact asta separă România comunistă, în ce privește alcoolul, de România de azi. Nu atât calitatea produselor, au existat și atunci băuturi bune, ci libertatea de comparație. Cel care bea rachiu de boască în 1984 nu știa neapărat că există o pălincă maramureșeană de 10 ori mai bună, sau că există un calvados normand sau un whisky scoțian, față de care rachiul lui era un accident industrial. Știa că există ceva mai bun undeva, vag, din zvonuri, dar nu putea compara direct, nu putea alege diferit, nu putea cere altceva. Astăzi poți. Și poate că tocmai de aceea poveștile despre alcoolul comunist, despre rachiul de boască și despre vișinata din vișinele bunicii și despre zarea de panciu la Revelion sunt în același timp amuzante și triste. Amuzante pentru că distanța față de ele e suficient de mare ca să poți râde. Triste pentru că distanța asta a costat. Și poate că paharul ridicat la miezul nopții de Revelion, cu spumantul cel cu bule fine pe care îl alegi azi dintre 10 sortimente, merită ridicat și pentru cei care l-au ridicat înainte cu zarea, în pahare de serviciu, scoase din vitrină, în apartamente cu caloriferele reci, în iarna care nu se mai termina. Au meritat și ei un pahar mai bun. N-au primit. Coniacul Unirea. Produs la Focșani, în Vrancea, coniacul Unirea era considerat unul dintre cele mai bune distilate de vin produse în România socialistă. Nu era coniac în sensul tehnic european. Coniacul adevărat e produs exclusiv în regiunea Cognac din Franța. Era un brandy, un distilat de vin maturat în butoaie de stejar. Calitatea lui era mai ridicată decât media produselor alcoolice disponibile și tocmai de aceea era mai rar pe raft și mai scump. O sticlă de Unirea era un cadou respectabil pentru un medic, pentru un profesor, pentru cineva care putea ajuta cu ceva. Nu se bea pentru plăcere zilnică, se păstra pentru ocazii și pentru relații. Dragașani, Murfatler, Cotnari, vinurile de calitate. Acestea existau în comunism și erau exportate în Occident, că Murfatlarul ajungea pe mesele restaurantelor din Franța sau din Germania cu etichete care nu întotdeauna menționau că e românesc. E o altă poveste, mai complicată. Important e că existau, că se produceau după standarde tehnice serioase și că unii dintre cei care le-au produs în acele decenii mai lucrează și azi, la cei 80 de ani ai lor, ca consultanți sau ca ambasadori informali ai vinificației românești moderne. Vinăria Cotnari, înființată oficial în 1952, deși tradiția cotnarilor e mult mai veche, documentată din secolul XV, a produs și produce unul dintre cele mai particulare vinuri din Europa, Grasa de Cotnari, un vin alb dulce, cu aciditate echilibrată și cu o complexitate aromatică pe care ampelografii o compară uneori cu tocheiul unguresc. În comunism, Grasa de Cotnari se exporta. Azi se vinde și în România, la prețuri accesibile și a câștigat premii internaționale. E unul dintre puținele lucruri din epoca socialistă care s-au îmbunătățit după 1989, nu ca produs, ci ca accesibilitate pentru propriul popor. Și poate că asta e reflecția finală pe care o lasă povestea alcoolului comunist, că cele mai bune lucruri din România aceea, vinul de Cotnari, palinca de Bihor, vișinata de casă, nu dispăruseră, dar nu erau pentru toată lumea. Exportul, relațiile, accesul la magazine speciale sau la producători artizanali, acestea decideau cine bea ce. Cei fără relații beau rachiu de tescovină și vin de masă. Cei cu relații sau cu valută beau altceva. Aceeași logică care funcționa cu pâinea și cu carnea funcționa și cu alcoolul. Existența nu garanta accesibilitatea, iar accesibilitatea nu garanta calitatea. Scrieți în comentarii, voi sau cineva din familia voastră ați băut rachiu de tescovină. Abonați-vă la Era Mai Bine Înainte și dați un like.
Ne ajutați să aducem mai mult din ce a fost cu adevărat. Aceasta e, în fond, povestea alcoolului ieftin din epoca socialistă. Nu o cronică a gusturilor și a preferințelor, ci o hartă a privațiunii. Oamenii beau nu ceea ce voiau, ci ceea ce găseau. Și ce găseau era adesea mai puțin decât ceea ce sperau. Rachiul de boască tuhnea a mucegai. Vinul de masă era acid. Berea se găsea pe relații. Secărica era tare și goală la gust. Vișinata de casă era bună, dar presupunea zahăr din rație pus deoparte luni de zile. Și totuși, oamenii se adunau. Turnau în pahare ce aveau, ridicau paharul și beau. Nu neapărat pentru că le plăcea ce era în pahar, ci pentru că în jur de pahar, pe banca din fața blocului, la masa din bucătăria unui vecin, în cârciumă la colțul de stradă, era ceva ce nu putea fi raționalizat, normat sau exportat. Compania oamenilor care treceau prin același lucru. În mai 2026, vinurile românești câștigă premii internaționale. Berile artizanale din Cluj, din București, din Timișoara și din zeci de alte orașe sunt comparate cu producția belgiană sau germană și rezistă comparației. Pălinca din Maramureș și țuica de Turț sunt produse cu indicație geografică protejată la nivelul Uniunii Europene. Rachiul de boască mai există, dar e o curiozitate folcloric, nu o necesitate. Distanța de la rachiul de boască la vinul de cotnari cu medalie la Paris sau la pălinca de Bihor exportată în Germania nu e măsurabilă doar în ani. E măsurabilă în libertatea de a alege, în posibilitatea de a produce la standarde reale, în accesul la piețe care răsplătesc calitatea. Lucruri pe care economia socialistă le bloca sistematic și pe care economia de piață, cu toate defectele ei, le-a făcut posibile. Ceea ce nu s-a schimbat este că oamenii se adună în jurul unui pahar, că sunt mai bine versați azi în ceea ce beau, că pot alege și că alegerea, în fond, e tot ce face diferența dintre un pahar de bucurie și un pahar de nevoie. Scrieți în comentarii ce se bea în casa voastră în comunism, rachiu de casă, vin, bere sau altceva. Dacă ați ajuns până la final, înseamnă că și vouă vă place să înțelegeți cum era cu adevărat. Abonați-vă la Era Mai Bine Înainte și dați un like. Avem multe de povestit. Ne vedem la următoarea. Un ultim capitol despre câteva băuturi care au trecut prin comunism și au ajuns la noi. Scrieți în comentarii care era băutura obișnuită din casa voastră pe vremea aceea. Rachiu de casă, vin, vișinată sau altceva? Ne-ar plăcea să citim. Dacă ați ajuns până la final, abonați-vă la Era Mai Bine Înainte și dați un like. Avem multe povești de spus și fiecare merită auzită. Ne vedem la următoarea. Și dacă nu vă mai amintiți gustul rachiului de boască, bucurați-vă. Înseamnă că aveți de ales altceva. Și alegerea, cum am spus la început, e tot ce face diferența.